faci, Alex? Alex? Alex, ce aștepți? Alex? Alex, ce aștepți? Hello! Alex! Hi! Alex, cum face baby doggy? Mam? Cum face baby doggy? Cum face, mă, baby doggy? Alex? Alex? Kiki? Alex, cazi în cap. Alex? Alex, hey you! You! Alex, hi! Hi! Alex! Alex, du-te la mami, mă! Alex, cum face baby doggy? Alex! Ești un rău! Alex, cum face baby doggy? Alex! Bă, răutate, mă! Nu, nu-i voi acolo, Alex, ele sunt al lui mami. Sunt al lui mami revistele, Alex, please. Ești ca un bostonel îmbrăcat. Așa, bravo. Alex, de ce ești rău? Aia nu e voie cu ea, dă-i lui mami.